Haide, haide! Că a rămas cu Ivan. A rămas cu Ivan în Podmoliț. Zăpada până la brâu. Hai, bagă ubita mea. Așa, mă, filmează de urmă cu YouTube, Hai. Oleu, Doamne! După partea aia trebuie iubita mea. Lasă-i și un pic din față, bă. Ivane! Hai, da, dracu, Ivane! Hai, taftaia, hai! Dă-i și un pic așa, ubita. Ne-am nenorocit. Mă, dau până la pământ. Da, mă, da. Gianis a intrat până la brâu. E acolo, mă, să bat în groapă acolo cu primul ăsta, mă. În șanțul ăla. Uite acolo e șanț, ia. Hai, Ivănică, hai. Vezi, uite, e acolo, hai. E acolo. Hai. Băi, mă lăsau pe la bucani. Nu, bă, de la mine, bă. Hai că ne-a... Dracu de puse până. Ilică. Ia vezi, mă, e pământ acolo, nu? E groapă, nu? Ia o vita mea, ia dă fermează. Fermează tu să-i mai dau eu. Nu știu, da, unde e? Uite, mă, stai așa cu el au dat. Ce? Mă, lasă, da, acolo. Bă, vita mea. Hai că ne-am nenorocit. Ia, Ivane, ia. Ia să vedem. Stai că dau în spate. Hai? Stai că a intrat la șean lui. Artioare, ha! Ne-am nenorocit. Hai în spate, Ivane. Hai în spate. Bă, mâncați ești gata, vezi câtă rea e zăpada asta? Ține, mă, ăsta aici! Așa, nu ține, așa. Să spre tine aici? Așa. Hai, mă, să mai împing de el, bă. Să mai împing de el. Hei! Hai să mai luăm de la roată zăpadă un pic. Uite acolo, ia. Face mal, bă, și patinează pe el, nu urcă, nu prinde să urce. Hai, dă-i cereal, dracu, dă-i! Dă-i, prostule, dă-i!
Hai, că aici le mănâncă câinii, băi! Hai să-l bagi pe YouTube! Hai, ține acolo. Hai, dă-i, prostule, dă-i, dă-i! Hai, becali, hai! Hai! Hai să dăm și în spate, băi, că și în spate, uite! Nu-i dă voie în spate, băi, Marinei! Nu mai vrea, bă, că a făcut Luciu la... Bă, a făcut Luciu la aia, mă! Dă-i în spate, bă, ia și în spate! Hai, dracu, te-a pus să intri în coa! Aici, dă la roata asta! Băi, dă-i, bă, ai cenușe, ce ai în gălețile alea? Păi da, are cutie, bă. Aoleu! Hai, dă-i, lopotează! Te-ai suit pe Maidanul, a intrat pe arătură! Uite pe aia acolo, vezi, dâmbul ăla, hai! Dai, să mai dăm și de aici. Dă-i din partea aia, ia vezi! De acolo, din spate, dacă scapă... Păi bă, dacă fac. Hai! Dă-i bătaie! Dă-i că urcă pe Maidan cu spate, dă-i! Hopa, băi! Lasă-l că merge! Hai, mă, ține-l, dracu, ce mai stai să mai faci? Lasă-l, dracu, că-l înțepenim, dracu, dar nu mai ieșim de aici. Hai că ai făcut-o. Aoleu! Ia uite, 7 minute.